Salutare și bine v-am găsit la un nou material. Nu uitați, dacă vă plac materialele noastre, să lăsați acolo un like, că noi ne ajută foarte mult în creșterea comunității. Puteți să dați un share, să vadă și prietenii dumneavoastră și astfel ne vom strânge o comunitate destul de mare. Astăzi vă voi prezenta această motocasă care abia am primit-o acum. Este sigilată. Am dat comandă de pe internet. Zilele următoare o să o vedem și la treabă. Haideți să vedem despre ce este vorba aici. Asta cu siguranță știu ce este, este brațul acela al ei. Avem apărătoarea. Așa. Să pun aici pe masă. Să pun eu cutia aici și să scot din ea. Aici avem pentru vizieră. Cred că asta este pentru pus pe cap. Acesta este hamul ei de prindere. Avem bidonul de amestec aici. Da. Avem și căști. DJ Dani. Ia să vedem. DJ Dani la platani. Ia uitați-l pe DJ Dani aici la platane. Nu mai aud nimic? Ia zi ceva. Mixează ceva. Dar nu mai aud nimic eu. Auziți? Hei, eu nu mai vă aud. Ia zi ceva. Pleacă-mă de aici. Ce s-a speriat Goața, a venit la mine. Ceva acolo. Ce să mai fac, că nu mai vă aud. Sunt bune căștile. Mișto? Roșii. Da? Roșii, să nu mă dă ochi. Da. Da, de căști nu scria în pachet. Mă gândeam că poate nu trimite și căști. Așa. Aici avem brațele care se vor monta. Așa, un braț. Firul de tăiere. Aici este tamburul de unde se prinde firul. Așa. Ce mai avem pe aici mai mic? Asta cred că este în capătul la braț, unde vine, o să vină prins ăsta, tambur. Cam așa vine. Și se pune în capul la brațul ăla și vine aici, prins tamburul sau ce prinzi pentru tăiere. Care și disc. De la cască. De la vizieră, mă. La vizieră, așa. Aia, mă. Să vezi, mă, fac uite așa cum mă n-aud și cu căști. Mie aștept să te văd cu motocoasa în acțiune. Apropo, puteți să-mi spuneți și mie că nu am mai avut așa ceva și nu știu ce fel de ulei să folosesc. Și asta e brațul cu butoanele aici. Are o grămadă de accesorii. Are tot ce trebuie.
Eu de drag, am și ochelari. Mamă, ce mișto sunt ăștia. Ochelari de protecție. Ajunge ăștia la mine la urechi? Nu ajunge, mă, la urechi. E pentru copii. Nu ajunge ăștia, uite. Ia. Nu mi-ajunge, Uite, mă. pui decât așa. Poate să mai lungesc astea. Ia mai pun. Băi, fii atent, mă, că să lungesc astea. Să lungesc astea de la... Dacă unii poate au urechile mai mari. Uite, văd că se mai trage de aici, ia să vezi. Poate au urechile mai în față, mai în spate. Și chestie. Da, Se lungesc brațele, uite. Are aici un mic... Are aici un mic butonel în care, uite, apeși pe el și se mai trag astea mai în spate. Asta nu merge. Ah, gata. Am reușit. Ia să vedem. Ia, să vedem acum. A ajuns așa un pic de tot a ajuns să prindă și... Ah, ba da, se prinde bine, mă. Gata. Am reușit. Ești putere rău de tot. Da. Așa ceva. Gata, v-am și ochelari. Ce mai ai acolo? Mai ai ceva? Păi și aia de ce mai am pentru vizieră? Să prind ochelarii ăștia? Păi da, să pui... Pui A, și nu, asta viziera, uite, cu plasă de asta să nu sară iarbă în ochi. Da, și chestia aia. Are roșie. plasa asta care se prinde pe vizier. Așa. Mai avem aici un... Nu știu, o să văd eu, să mă uit pe aia. E pentru montaj ceva. Tot de la braț, uite, vine de la Tot braț da. și aici se Uite, mufează acolo cumva pe cu cutie. ceva. Da. Eu doar vă prezint ce conține acest colet pentru că să vă dau detalii cum o să o montez. Probabil o să fac un alt material, dar trebuie să mă și interesez cum fac acest lucru. Aici am clemele de prindere, tot ce trebuie, cu șurubul cu tot. Avem discurile, discul ăsta rotund și mai e ăsta în 3 piese, parcă. Ia să vedem. Care din... Da, din Asta, da. Are chiar foarte mult accesorii. Da. Echipament pentru protecție, tot. Acesta este motorașul. Este de 6 cai motorașul. Foarte ușor. Are rezervorul aici. Are 6 cai frumoși, nu? 6 cai frumoși, da. Și eu mai am o trusă aici cu Cu chei. chei. Tall talking. Să vedem ce avem aici. Avem și o cheie, imbusuri și mai avem ceva. Ia uite, alt disc. Păi și aici ce e? Stai un pic că avem și pe ăsta de aici. Care seamănă? Și nu seamănă cu ăsta? A. Cred că am 2 discuri din acesta. Ia să vedem. Tot la fel, ceva. Mi se pare că este pentru... Cred că e un pic mai mare. Când cosești, știi, lucernă, fân. Da. Ceva mai tare. Deci am 3 discuri plus tamburul pentru
pentru cap. Acesta este disc metalic cu dinți Vidya pentru cosire. Da. Și cred că are și pentru fân și ce mai... Și aici cred că tot de la ham mai este, deci o parte a hamului. Da, care e sistemul de la deprindere acolo. Și am ajuns și la manualul de utilizare, Pe care trebuie să-l studiezi. pe care o să-l studiez și probabil când o să montez această motocositoare am să fac un alt video. Da, uite, arată aici cum se montează. Trebuie să mă documentez. Și ăsta este brațul de la motocositoare. Vă mulțumesc frumos pentru vizionare. Până la un nou material, eu vă salut cu respect și ne vedem când vom monta motocositoarea. Dacă știți ce ulei îmi trebuie pentru amestec, puteți să-mi lăsați acolo în comentarii și vă mulțumesc foarte mult. O zi bună, la revedere! O zi bună, v-am pupat, la revedere! La revedere! Pa!